Data trecută am vorbit despre o dilemă a omului în care se zbate, uneori chiar fără să-și dea seama, și am vorbit data trecută despre această oscilație între mândrie și umilință. Și am stabilit atunci că niciuna din aceste elemente nu are ca manifestare identitatea în Hristos. Pentru că identitatea noastră în Hristos, cunoscându-L pe El, fiind El în noi și noi în El, declanșează în noi demnitate și smerenie. Și îmbinarea celor două, adică demnitate în smerenie și smerenie în demnitate. În această dimineață voi aduce o altă zbatere, o altă dilemă în discuție, poate cea mai veche și cea mai importantă din viața noastră, și anume între bine și rău. Între bine și rău. Este greu de imaginat cum poate omul să se echilibreze între aceste lucruri. Și acum, întrebare. A vrut Dumnezeu oare ca omul să cunoască binele și răul? Răspundeți-mi, fără frică, nu vă atrag în nicio capcană. Haideți. Unii zic că nu. Ok. Haideți să vedem. Un text și te rog să microfon. Un text din Geneza pe care îl citim și acest text ne arată când, de fapt, omul a ajuns să gândească în acest termeni de bine și rău. Atunci, șarpele a zis femeii, hotărât că nu veți muri. Dar Dumnezeu știe că în ziua când veți mânca din el, vi se vor deschide ochii și veți fi ca Dumnezeu, cunoscând binele și răul. Bun. Oare de ce? La acest gest s-a declanșat în om cunoașterea binelui și răului. Oare n-ar fi putut Dumnezeu, în momentul în care l-a creat, să-i implementeze în minte aceste cunoștințe, această evaluare a lucrurilor între bine și rău? Sigur că putea. Pentru că, dacă vă gândiți bine, omul când a fost creat, n-a fost creat doar trup, ci în minte i s-a implementat un sistem de operare, un sistem de gândire. Deci, să înțelegeți, calculatoarele sunt copia noastră, nu noi copia lor. Adică, ele sunt făcute după modelul creierului omului, care are memorie activă, are memorie pasivă, are arhivă, are tot felul de lucruri și cumva calculatoarele au fost așa o copie, a încercat și omul să creeze ceva, dar de fapt tot de modelul creatorului s-a folosit, pentru că nimeni nu poate crea altfel și mai bine decât Dumnezeu. Deci asta este frumusețea. Dumnezeu când l-a creat pe om, i-a implementat în minte un sistem de operare, un mod de gândire. Este foarte greu de imaginat, sau imposibil, aș spune eu, de imaginat pentru noi cum poate omului mintea să nu îi se zbată între bine și rău. Este imposibil de imaginat cum am putea noi să evaluăm lucrurile fără a avea această dilemă.
Șarpele îi spune, mănâncă și vei fi ca Dumnezeu. Dar omul, cum era el? Ce ne spune Scriptura? Cum a făcut Dumnezeu pe om? Haideți, spuneți. După chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Ce înțelegem de aici? Că omul era deja ca Dumnezeu. Foarte interesant ce amăgire a adus atunci șarpele și continuă să o aducă și în ziua de azi. Vedem aici o lecție. Când cineva, nu Dumnezeu, bineînțeles, te îndeamnă să faci ceva ce Dumnezeu te-a sfătuit să nu faci, acel lucru nu te ridică, ci te degradează. Ce a obținut omul în urma acestei amăgiri adusă de șarpe în viața lui? A obținut nu să fie ca Dumnezeu, a obținut doar această cunoaștere a lucrului pe care Dumnezeu nu a vrut să îl implementeze în minte pentru a și-l păstra aproape, într-o relație intimă cu El. Și cunoscând acest rău, omul a obținut degradarea, depărtarea de Dumnezeu. Vedem că în urma faptului că a mâncat, s-a ascuns de Dumnezeu, n-a mai vrut să fie văzut de Dumnezeu, n-a mai vrut să privească fața lui Dumnezeu, pentru că a fost amăgit, vei fi ca Dumnezeu, dar de fapt pierzi intimitatea cu Dumnezeu. Dar cu toate astea, Dumnezeu îl asistă pe om în a gestiona această cunoaștere a răului. Îl învață să gestioneze răul și vedem acest lucru din primii pași. Omului este rușine ce face Dumnezeu. Îi face haine. Îl asistă în a gestiona această declanșare a răului. Apoi îl vedem pe Cain mai târziu. Ce face Dumnezeu? Îl asistă în acest lucru, cu toate că el nu înțelege. Îi spune Dumnezeu așa: răul. Iată că păcatul pândește la ușă, dar tu să-l stăpânești. Cu alte cuvinte îi spune Dumnezeu: vezi, veghează, păcatul pândește, dar sfatul meu și îndemnul meu este acesta: tu să-l stăpânești, nu el pe tine. Tu să stăpânești peste el, nu el peste tine. Și cu toate acestea, Cain cedează. Cain cedează. Și poate că și voi, eu recunosc că m-am confruntat cu acest gând. Poate ați întâlnit oameni care se frământă atât de mult. O, de mi-ar vorbi Dumnezeu, aș face orice. O, de mi-ar spune Dumnezeu ce să fac, aș face. Iată că lui i-a spus Dumnezeu. Și multora le-a spus Dumnezeu multe. Și totuși n-au făcut ce a spus Dumnezeu. Suntem atât de entuziaști și de disperați uneori. O, Doamne, nu mă spune-mi un cuvânt și îl voi face. Doar vorbește-mi ceva
și voi face. O, bine ar fi să fie așa. Bine ar fi să fie așa. Și iată că vedem cum răul se perpetuează cu așa o repeziciune încât îl vedem pe Dumnezeu rostind cuvintele. Haideți să le citim. Aceste cuvinte pe care le rostește Dumnezeu și atunci să gândim mai departe. Dar Dumnezeu știe că în ziua când veți mânca din el, vi se vor deschide ochii și veți fi ca Dumnezeu, cunoscând binele și răul. Domnul a văzut că răutatea omului era mare pe pământ și că toate întocmirile gândurilor din inima lui erau îndreptate în fiecare zi numai spre rău. I-a părut rău Domnului că a făcut pe om pe pământ și s-a mâhnit în inima lui. Și Domnul a zis: am să șterg de pe fața pământului pe omul pe care l-am făcut, de la om până la vite, până la târătoare și până la păsările celui, căci îmi pare rău că i-am făcut. Vi l-ați fi imaginat pe Dumnezeu să aibă regrete? Atot cunoscătorul Dumnezeu, cel care cunoștea totul, pentru că nimic nu este ascuns de El. Oare a fost surprins Dumnezeu cât de repede s-a perpetuat răul? Iată că mintea omului a ajuns să fie stăpânită de rău. Și la începutul mesajului am stabilit că omul nu cunoștea răul. Cunoștea doar pe Dumnezeu. Cunoștea doar intimitatea cu El. Și totuși răul a ajuns să stăpânească atât de repede mintea omului și acțiunile lui. Trece timpul și în această decizie a lui Dumnezeu de a șterge pe om de pe fața pământului, alege totuși un om pe care îl consideră neprihănit și face cu el un plan. Și zice: uite, totuși vreau să dau o șansă omenirii. Tu pune-te și lucrează. Construiește o corabie și vom vedea ce va fi. Omul continua să fie rău. Noe alege să-L creadă pe Dumnezeu și să construiască această corabie. Știți ce este interesant în toată această povestire? Că în timp ce Noe construia corabia și vestea acest cuvânt al lui Dumnezeu, oamenii din jurul lui, oricât ar fi fost de răi, aveau o singură alegere: să-L creadă sau să nu-L creadă pe Noe și cuvântul lui Dumnezeu rostit prin el. Nu ar mai fi contat faptele lor. Dacă ar fi decis să creadă, să vină la Noe și să zică: uite, am făcut ce am făcut, dar vin și eu cu tine. Hai să-L credem împreună pe Dumnezeu. Și Dumnezeu n-ar mai fi ținut cont de faptele lor și i-ar fi lăsat să intre în corabie. Dar ei nu l-au crezut pe Dumnezeu. Cum a fost Noe neprihănit?
Ne gândim acum la Evrei 11, unde sunt înșirați toți oamenii aceștia care au fost considerați, au fost socotiți neprihăniți și vedem că ei nu au obținut neprihănirea prin performanțele lor, ci pentru că au dat crezare lui Dumnezeu. Și Dumnezeu a socotit credința lor ca neprihănire. Dacă ne uităm în acest Evrei 11, sunt înșirați acolo. Prin credință Noe a făcut asta. A construit corabia. Prin credință Moise, prin credință Lot. Uitați-vă la Lot, în ce mediu trăiai. Ziceai că, băi, dar cum să fie cineva neprihănit în așa o mizerie? Și vin la ei niște oameni și îi spun, ieșiți din țara aceasta, că Domnul o va nimici. Și prin credință au fost ei scăpați, pentru că au crezut mesajul care li s-a dat. Haidem să ieșim, pentru că Domnul vrea să vă scape viața. Acestor oameni, credința li s-a socotit ca neprihănire. Îl vedem pomenit aici pe Avram, tatăl tuturor credincioșilor. Dar oare a fost el atât de perfect? Oare Dumnezeu alege oameni perfecți? Uitați-vă la Avram. Neprihănitul Avram. Doar un singur exemplu să vă dau în legătură cu el. Iese el din țară, prin credință, ascultă pe Dumnezeu, dar dă așa de un mic bucluc. Și își face un scenariu în cap și zice, uite, am ajuns aici la granița unei țări. Sara, tu ești frumoasă și nu vreau să avem probleme. Așa că zi tu numai că ești sora mea, ca să meargă mie bine din pricina ta. Vedem aici pe egoistul Avram, fără să-l jignim, dar îl vedem manifestat în egoismul lui și zice, mai acum ce va fi cu tine, vedem, dar important că ăștia mă omoară. Dacă eu zic că ești soția mea și ei te vor, mă omoară, așa că hai să rezolvăm lucrurile frumos în ordine, să meargă și mie bine din pricina ta, să am și eu câștiguri din frumusețea ta. Și ce face Dumnezeu? Dumnezeu tace. Spune, Avram e prietenul meu. Și e neprihănit, adică e drept, e fără vină, e curat. Și zis și făcut. Vin niște oameni, o văd, o duc la Faraon. Zice Faraon, băi, mi-o trebuie. Hai că, mă, dar n-ai tu? Da, e frumoasă, mi-o trebuie. Și ce face Dumnezeu? La cine merge? Păi cum, dar nu Avram o gafat, nu Avram a avut niște scenarii, niște planuri. Nu contează. Dumnezeu merge la Faraon și zice, nu pune mâna. Stop. Păi dar ce am făcut? Nu mă interesează. Este soția prietenului meu. Tu nu pui mâna pe ea, i-o dai înapoi și îi mai dai și niște averi pe lângă. Vine dimineața, se trezește, bineînțeles, să-ți vorbească Dumnezeu. Nu știu dacă a fost chiar jucărie pentru Faraon, cred că o tremurat el un pic așa. Și îl cheamă pe Avram, zice, ce mi-ai făcut? Păi se ia Dumnezeu de mine din cauza ta. Păi, măi, știi care e treaba? Nu faci tu probleme cu Dumnezeu. Ia-ți nevasta înapoi, mai ții niște averi și pleacă de aici. Că, uite, Dumnezeu pe tine te apără. Cu toate că tu mi-ai făcut chestia asta.
pe tine te apără. Și Avram rămâne neprihănitul Avram, prietenul lui Dumnezeu. De ce? Pentru că l-a crezut pe Dumnezeu. Și când Dumnezeu te pune într-o anumită postură, rămâi acolo, te ține acolo. Nu te leapădă. Și vedem o altă categorie de oameni, categoria acestora din Evrei 11, Noe, Avram, Lot, Moise și așa mai departe, pe care Dumnezeu îi consideră, îi socotește neprihăniți. Acum, vă întreb, din care categorie facem noi parte? Mai este o chestiune interesantă pe care au înțeles-o și oamenii Vechiului Testament. Vedem psalmistul care a înțeles un lucru. Sunt oameni pe care îi privilegiază Dumnezeu. Haideți să afișăm acest text din psalm, să-l citim, să nu credeți că l-am inventat eu, deși îl cunoașteți. Ferice de cel cu fără de legea iertată și de cel cu păcatul acoperit. Ferice de omul căruia nu-i ține în seamă Domnul nelegiuirea și în duhul căruia nu este viclenie. Ce observăm aici? Că psalmistul nu vorbește de niște oameni perfecți. Nu vorbește de oameni care nu au înfăptuit niciun păcat și nicio fără de lege. Ci vorbește de niște oameni cărora Dumnezeu le iartă păcatul și nu le ține în seamă, nu le contabilizează nelegiuirea și fără de legea. Așa cum a făcut cu Avram. Așa cum a făcut cu Avram. Vedem la Cain că apare prima dată acest cuvânt, păcat. Păcat. Și spune Dumnezeu, vezi că păcatul pândește la ușă. În original acest cuvânt, păcat, în Biblie, este cumva tradus sau explicat printr-un cuvânt care ne duce cu gândul într-o altă direcție. Nu vorbește despre o anumită categorie de fapte, chiar dacă acolo Cain a făcut o crimă și noi considerăm că acolo este o faptă foarte gravă. Acest cuvânt în original este hamartia. Hamartia înseamnă a greci, a rata ținta. Cain a ratat ținta lui Dumnezeu pentru el. El nu s-a născut să fie fugar, el nu s-a născut să ucidă, ci ținta lui Dumnezeu pentru el era continuarea acelei asistențe în a gestiona răul și a-l asista în viața lui de zi cu zi, în intimitatea cu Dumnezeu. Oare din care categorie facem noi parte? Din prima? Din a doua? Sau din a doua și din a treia? Da, mai este o categorie de oameni. Cea de-a treia categorie de oameni, care suntem noi, având identitatea în Hristos. Ne vom folosi de primul text, din primul mesaj, de la care am început să înțelegem statutul nostru și acolo
am dezbătut prima parte a textului în care am înțeles rolul și statutul nostru de ambasadori. Dar același text ne explică mai departe identitatea noastră în Hristos. Haideți să citim textul din Corinteni, de la care am pornit discuția noastră. Pe cel ce n-a cunoscut niciun păcat, El l-a făcut păcat pentru noi, ca noi să fim neprihănirea lui Dumnezeu în El. Ce frumos! Acum, cum ne percepem noi? Ce spunem noi despre noi? Pentru că întâlnim și între creștini oameni care spun: eu sunt păcătos, frate. Eu sunt cel mai păcătos de pe fața pământului. Alții spun: sunt un păcătos iertat. Haideți să vă spun cum mi-am imaginat eu această expresie, păcătos iertat. Gândiți-vă la un copil care se joacă afară, în nisip, și nu ține cont de nimic. Se așează cu fundul în nisip, cu toate jucăriile lui și îl vedem mai târziu, ca părinți, plin de nisip. În cap, pe haine, în urechi, pe față, totul e murdar, murdar. Și zicem: ce copil murdar, vino aici. Și îl duci acasă, îl bagi în vană, îl speli cu duș, cu toate șampoanele, cu toate chestiile. După ce îl scoți de acolo, îi dai și haine noi pe el și ca să fie și mai frumoasă imaginea, îl așezi într-un fotoliu alb de piele curat și spui așa: acum tu ești un copil murdar spălat. Să nu uiți niciodată asta, că tu ești un copil murdar spălat. Și copilul spune: acum sunt curat, ce fain, acum sunt bine. Nu. Să nu uiți că tu ești un murdar spălat. Cam asta fac creștinii când spun: sunt un păcătos, cel mai păcătos. Sunt cel mai păcătos. Sunt iertat, dar totuși sunt păcătos. Apoi, mai sunt unii care spun: acum cu neprihănirea asta, nu știu, Domnul cum ne vede, tot gafăm, tot facem, tot lucruri de tot felul și de s-a îndurat de noi până la capăt cumva. Cumva până la capăt, poate că ieșim cumva bine. Și vedem în textul pe care l-am citit mai devreme a treia categorie. Nu ești păcătos, nu ești nici doar socotit neprihănit, ci ești neprihănirea lui Dumnezeu în Hristos. Și zicem: ce greutate pe noi, Doamne! Cum să fiu eu neprihănirea, să fiu eu dreptatea întruchipată a lui Dumnezeu pe pământ în Hristos? Când eu gafez și nu știu cum o scot la capăt. Cu toate astea, ești neprihănirea lui Dumnezeu în Iisus Hristos, pentru că El a luat păcatul asupra Lui, dându-ți ție neprihănirea, câștigând pentru tine și pentru mine neprihănirea lui Dumnezeu în Iisus Hristos. Dar ce facem cu ce credem noi că este bine sau rău? Cum echilibrăm aceste lucruri? Omul, în general, are 3 liste. 1. Fapte bune. 2. Fapte rele, adică interzise. Și 3. Fapte
permise. Nu le considerăm nici neapărat necesar că trebuie făcute că-s bune, dar nici rele. Și ce facem cu aceste liste? Cât ne ajută ele oare? Pentru că noi ne străduim să respectăm aceste liste. Să facem fapte bune, să nu facem fapte rele și să încercăm să vedem ce lucruri sunt permise și să nu facem rău la nimeni. Și aici vedem strădania omului. Mulți din voi, cât suntem aici, parte din voi aveți copii. Și dacă vă uitați în viața voastră, și ne-am uitat și noi în viața celor care au copii, părinții se străduiesc să facă tot ce-i mai bine pentru copilul lor. Și spun copiii, dom'le, uite, s-au străduit părinții și părinții povestesc. Măi, l-am dat la cea mai bună grădiniță, la cea mai bună școală. Am zis că îl fac doctor. Am zis că fac din el om. Și constatăm că acest copil este nemulțumit, frustrat, dezamăgit, neîmplinit și o ia pe alte căi. Și părintele spune aceeași poveste. Măi, dar am făcut tot ce am știut mai bine pentru el. Și uite ce a ieșit. De multe ori facem așa și cu Dumnezeu. Avem noi listele noastre și îi spunem, Doamne, dar eu vreau să fac tot ce e mai bine pentru Tine. Vreau să fac tot ce e mai bun pentru Tine. Și a mai fost unul în Biblie care s-a tot luptat și a zis, Doamne, vreau să fac binele, dar rău se ține lipit de mine. Fac bine, vreau să fac bine și iese rău. Și rău pe care vreau să-l fac, nu-l fac și uite ce iese. Și atunci, făcând așa cu Dumnezeu, oare ce rezultate avem? Se pune întrebarea, părintele oare l-a întrebat pe copil ce consideră el că ar fi bine pentru el? Ce își dorește el de la viață? Sau omul în raportare cu Dumnezeu îl întreabă oare pe Dumnezeu, Doamne, Tu ce crezi? Ce ar fi bine? Ce ai vrea Tu să fac? Că binele meu parcă nu iese bine. Făcând acest bine al nostru, avem toate șansele să ratăm ținta. Să ratăm ținta. De ce? Cine stabilește ținta în viața noastră? Problema este că ne stabilim noi ținte, ne străduim să le atingem și le atingem sau nu le atingem, că tot nu ne iese. Ce ar fi, oare, să înțelegem ținta lui Dumnezeu pentru noi, pentru a putea să nu mai ratăm ținta? Ne uimește textul în care Domnul Iisus arată la judecată că vor veni niște oameni care vor spune, Doamne, n-am prorocit noi în numele Tău, n-am făcut noi lucruri în numele Tău, n-am făcut noi tot ce am crezut că e mai bun pentru Tine? Și totuși Domnul Iisus le va răspunde simplu, niciodată nu v-am cunoscut.
Dar nu îi contrazice, atenție, nu le spune, nu, n-ați prorocit, nu, n-ați făcut. Ce le spune? Nu vă cunosc. De ce? Pentru că ați lucrat fără de legea. Acum, atenție la ce am spus mai devreme. Cum face Dumnezeu? Unora le contabilizează nelegiuirea și altora nu? Se pare că da. Ce am înțeles din psalm, chiar finalul versetului. Ferice de omul în inima căruia nu este viclenie. Adică dacă tu prorocești, dacă tu ai impresia că îți stabilești niște ținte care îi le atribui lui Dumnezeu, dar faci asta cu viclenie, atunci Domnul îți contabilizează nelegiuirea, că îți rămâne. Păcatul tău rămâne, nelegiuirea ta rămâne. De ce? Acel verset în care spune Domnul Iisus că nu v-am cunoscut, de fapt, spune că nu am locuit în voi și nici voi nu ați fost în mine. Pentru că nu v-ați asumat identitatea în mine. Și pentru aceasta nelegiuirea voastră rămâne. Și acum să vedem practic în viața noastră că ne zbatem zi de zi între bine și rău. Avem listele noastre. Și să zicem că mergi pe stradă și îți cere cineva bani. Și pe lista ta de fapte bune figurează așa: celui ce-ți cere, dă-i. Și zici, păi ăsta e un lucru bun. Și acum intră altcineva în rol. Vine Duhul Sfânt și îți spune, nu-i da. Și spui tu, a nu, asta e de la Satana, că vrea să mă împiedice să fac fapte bune. Ce decizi? Dacă îi dai bani, Duhul Sfânt, cunoscând în mod desăvârșit lucrurile, afli mai târziu că acel om s-a dus și și-a cumpărat droguri. Și tu, de fapt, acum ai făcut bine sau rău, dându-i bani? Zici tu, păi am făcut bine că dacă nu-i dădeam, poate că era rău dacă nu se droga. Sau ai făcut rău pentru că întreții un viciu, o dependență, dându-i bani. Oare de cine asculți mai mult sau ce determină deciziile tale? Listele religioase pe care le ai, ale faptelor bune, rele sau cum or fi, sau vocea care a apărut și ți-a spus nu fă asta? Hai să vedem și un exemplu extrem. Intră un terorist în supermarket și să presupunem că tu ești un luptător de excepție. Teroristul are pe el în rucsac bombă sau ce mai are el pe acolo și Duhul Sfânt îți spune lovește-l. Și tu spui, nu, dar listele mele sunt făcute în așa fel încât eu, dacă primesc o palmă, să mă întorc și fața cealaltă. Și ai două variante. Nu faci ce spune Duhul Sfânt, mori tu primul pentru că ești în apropierea Lui și mor încă 100 pe lângă, sau asculți de Duhul Sfânt și împiedici un masacru și salvezi viața a 100 de oameni. Ce este bine și ce este rău? Oare suntem la acest nivel doar de gândire
de a evalua lucrurile între bine și rău? Sau Dumnezeu ne-a dus mai departe, dându-ne identitate în Hristos, fiind noi întruchiparea dreptății lui Dumnezeu în Iisus Hristos pe pământ? Într-un mesaj despre Duhul Sfânt pe care l-am avut, dacă mi-aduc bine, în decembrie, acel mesaj fiind intitulat Duhul Sfânt Dumnezeu, am adresat o întrebare, și anume, îl crezi pe Duhul Sfânt în stare de orice? Și atunci spuneam, poate îl crezi în stare de orice, dar nu cu tine. Dar îl crezi pe Duhul Sfânt în stare de orice și cu tine? Și în mesajul de azi se inversează direcția întrebării. Și anume, la îndemnul Duhului Sfânt ai fi dispus să faci orice? Dacă nu figurează pe listele tale ce-ți cere Duhul Sfânt, ce faci? Ești dispus să îl asculți? Aici, bineînțeles, vă rog, subliniați îndemnul Duhului Sfânt. Pentru că au fost mulți oameni care au abuzat de acest lucru și la toată vorba aia auzeau: frate, Domnul mi-a spus să-ți spun că așa și pe dincolo. Și apoi se dovedea că nu era așa. Fii sigur că îți vorbește Duhul Sfânt, dar în momentul în care ești sigur că Duhul Sfânt a vorbit, ești dispus să faci orice la îndemnul Duhului Sfânt? Cum rezolvăm această dilemă? Vedeți, Duhul Sfânt, fiind Dumnezeu, știe, cunoaște ținta lui Dumnezeu pentru noi. Păcatul nu este păcatul scris pe listele tale, ci este ratarea țintei pe care a stabilit-o Dumnezeu. Cu toate intențiile tale bune și cu toate faptele tale bune, dacă ținta pe care o urmărești este stabilită de tine și nu de Dumnezeu, ai ratat ținta. Chiar dacă în mintea ta și comparând cu listele tale viața ta, nu ai niciun fel de păcate, nu trăiești în curvii, în beții, în tot fel de lucruri, tu spui, eu nu ratez ținta, eu nu păcătuiesc. Și totuși poți rata ținta cu toate intențiile tale bune. Haideți să ne întoarcem în Eden. Singura alegere ce i s-a dat omului a fost și este. Care? Ia gândiți-vă. Înainte de a cunoaște binele răul. Binele și răul. Care a fost alegerea lui? Dumnezeu vine cu un sfat și îi spune, uite, poți să faci ce vrei. Poți să mănânci de unde vrei. Doar atât. Un pom. Singura alegere a omului a fost asta. Să asculte de Dumnezeu sau să nu asculte de Dumnezeu. Ne luptăm să ne punem în ordine viața. Ne luptăm să trăim corect. Dar alegerea care determină toate lucrurile este aceasta. Asculți de Dumnezeu
sau nu asculți de Dumnezeu. Și pun în seama Duhului Sfânt această conexiune, pentru că eu n-aveam cum să-i citesc schița fratelui Marcel și nici el pe a mea, legat de acest subiect. Dar pun în seama Duhului Sfânt faptul că el deja a vorbit ieri despre asta. Astfel poate fi vizibilă identitatea noastră în Hristos. Trăind în ascultare de El. Poate că te întrebi. Bine, dar cum? Cum să-L ascult? Ai încredere că Dumnezeu este acela care se face înțeles, dacă tu vrei să-L asculți. Identitatea noastră în Hristos este aceasta, de a fi neprihănirea lui Dumnezeu în Iisus Hristos. Și El a făcut acest lucru plătind păcatul și așezându-ne pe noi în El, fiind neprihăniți. Cine altcineva poate să ne evalueze dacă noi suntem în El și El în noi? Și dacă El ne vorbește să acționăm într-un anume fel, El întotdeauna acționează drept și corect. Pentru că nimeni nu este mai presus de El să spună: Doamne, de ce faci ceea ce faci? Omul în Eden a ratat ținta. Pentru că el nu a fost creat să cunoască răul, ci a fost creat să trăiască în intimitate cu Dumnezeu. A ratat această țintă. Simplu, neascultând de un singur sfat al lui Dumnezeu. Și a afectat toată istoria și toată omenirea. Dar Dumnezeu i-a redat șansa de a nu mai rata ținta. Vrei să știi cum? Vrei să nu mai ratezi ținta? Am spus că am să vă lămuresc cu privire la acest lucru, pentru că am pomenit data trecută de această privire a noastră, când am spus că sinele nostru trebuie eliminat din privirea noastră, pentru că ne duce unde ne duce. Vrei să nu ratezi ținta? Atunci privește țintă la Cel ce a luat asupra Lui ratarea țintei. El a luat asupra Lui păcatul, adică hamartia, ratarea țintei, dându-ne nouă șansa și alegerea de a-L asculta și a nu mai rata ținta. Mulțumim, Doamne Iisuse, și vrem să privim la Tine țintă. Ce înseamnă a privi țintă? Ați experimentat asta fiind copii, când vreați să țintiți la ceva și venea un alt copil din spate și vă atrăgea atenția și mutați ochii de la țintă? Ratați ținta. A privi țintă înseamnă a privi nemișcat și focalizat în permanență la Cel ce este ținta și a plătit ratarea țintei
pentru ca noi, privind țintă la El, să ratăm ținta pe care noi ne-o stabilim și să nu mai ratăm ținta pe care El a stabilit-o pentru viața noastră. Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți în acest fel. Amin. Ce mesaj provocator! Cred că este o dimineață bună în care să ne decidem să vrem să-L ascultăm pe Dumnezeu. Să vrem să-L credem pe Dumnezeu. Și să credem de maniera în care să ieșim din zona oricăror îndoieli cu privire la faptul că Dumnezeu știe cu exactitate ce face cu viața fiecăruia dintre noi. Aș dori să-i acordăm lui Dumnezeu întreaga noastră atenție în termenii în care există o țintă și un destin al Lui pentru fiecare dintre noi. Și poate că nu este neapărat un mesaj popular să spui unui om că ținta lui Dumnezeu pentru viața lui este mai importantă decât orice proiecte personalizate în dreptul nostru. Noi vrem tot felul de lucruri și nu sunt neapărat rele. Dar dincolo de acesta este un destin și Dumnezeu te vrea acolo. Și vrea să începi să-i acorzi atenție. Pentru că, la urma urmei, creștinismul nu este despre tine. Wow, poate că nu sună prea... Ne-am așteptat să fie despre noi. Dar cuvântul devine foarte clar când te apropii de El. Că este vorba despre El. Despre gândul Lui în dreptul tău. Este vorba despre intențiile Lui în dreptul tău. Este despre ținta spre care te duce. Ca și copiii lui Dumnezeu. Oare am putea să încredințăm lui Dumnezeu toată ființa noastră de maniera aceasta în care ne încredem în El fără să avem nicio urmă de rezervă? Și asta poate fi provocarea dimineții. Mulțumim Domnului pentru acest cuvânt consistent, provocator. Începe să-L întrebi pe Dumnezeu: Doamne, care este de fapt ținta Ta pentru viața mea? Unde vrei să mă duci? Pentru că atunci când ești pe acel traseu al umbrării tale cu El, cine ar putea împiedica binecuvântarea peste viața ta? Cine ar putea împiedica propășirea și înaintarea ta? Nimeni. De aceea în dimineața aceasta decide să-L crezi pe Dumnezeu și fă-o din toată inima ta. Și El îți va arăta calea de urmat. Și cu El n-ai cum să ratezi. În timp ce ești ascuns în El, n-ai cum să greșești ținta, uitându-te ținta la El. Poate ai un gând în inima ta în dimineața asta. De dimineață Domnul a vorbit aici. De dimineață Dumnezeu ne-a asigurat că va fi cu noi.
că vrea să ne ducă undeva. Și acel undeva cu Dumnezeu, de fapt, nu este nicăieri. Ai putea să-i acorzi încrederea ta nedivizată și atenția ta nedivizată lui Dumnezeu? Și chiar să începi să-L crezi cu adevărat, împotriva lucrurilor care poate nu-ți ies așa cum te-ai aștepta tu. Că El știe. Și ce este mai bun este pentru tine. Și de fapt ai primit tot ce era mai bun. Ai primit pe El, Hristosul lui Dumnezeu. Tot ce avea mai bun Dumnezeu, Tata. Ai primit de fapt ce era mai bun. Lasă din inima ta un gând, o dorință. Pentru că putința tot de la El vine. Susținerea tot de la El vine. E despre El creștinismul. Despre El Dumnezeu, care a venit să te ia și să zică: haide să mergem împreună. Se poate mai bine, e o cale mai bună. Spune câteva gânduri în inima ta în dimineața asta Domnului. Hai să nu plecăm așa de aici. Lasă inima ta să exprime. Lasă gândul tău să formuleze. Și dă voie ființei tale să se închine în fața acestei realități binecuvântate, în care nimeni altcineva nu te-a condus și nu te vrea decât El. Binecuvintez în locul acesta pe Sfinții Celui Preanalt, pe oameni identificați în neprihănirea ta, ca gândul inimii tale întotdeauna să fie, Doamne, bucuria noastră, a fiecare. Și așa mă rog, Doamne, ca fiecare dintre noi să fie dispus întotdeauna și în orice vreme să te creadă pe cuvânt, ca binecuvântarea ta să ne însoțească, să nu ne lipsească și să ne copleșească în orice vreme. Mulțumim pentru oportunitatea închinării, pentru că ai grăit în locul acesta inimii noastre și pentru că te ocupi de noi, Doamne. Mulțumesc că dincolo de orice zbatere între bine și rău, dincolo de orice provocări ale cotidianului, ești Tu, Dumnezeul slavei, a cărei prezență se odihnește peste noi. De aceea condu-ne mai departe, pentru că Tu știi cum și știi cum să ne convingi pe fiecare dintre noi. Fă-o, Doamne, prin Duhul Tău și înalță-ți numele Iisus. În viața noastră, peste viața noastră, glorificându-L împreună cu toții pe Tatăl, care ne-a dat dreptul să-i zicem Tată și căruia să-i fim fii și fiice. Amin. Amin.